Bună ziua! Astăzi vom face prăjitură cu nucă de cocos și mere. Pentru preparare ne trebuie 3 mere tăiate cuburi, 160 de grame de făină, 150 de grame de zahăr, 3 ouă, 80 de grame de nucă de cocos, 100 de grame de unt, 200 de ml de lapte, o linguriță cu praf de copt, 2 plicuri cu zahăr vanilat și un vârf de linguriță cu sare. Într-un vas încăpător punem untul, adăugăm și zahărul, sarea și începem să mixăm. Apoi adăugăm câte un ou și mixăm. După ce am terminat de încorporat ouăle, adăugăm praful de copt, zahărul vanilat și amestecăm cu untel. Punem laptele și amestecăm bine. Acum adăugăm făină treptat și o încorporăm și pe ea. După ce am încorporat toată făina, punem treptat și fulgii de nucă de cocos și amestecăm. Acum punem merele și amestecăm cu o lingură. Am terminat de făcut compoziția. Acum ungem o tavă cu unt. Și turnăm compoziția. Mai amestecăm puțin și apoi o turnăm. Nivelăm bine. Luăm tava și o punem la cuptorul preîncălzit la 170 de grade. După 40 de minute prăjitura este gata, așa că o vom scoate de la cuptor. O lăsăm să se răcească complet, apoi o putem servi. Sper că v-ați bucurat de această călătorie culinară. Dacă da, vă invit să vă alăturați comunității mele abonându-vă la canalul meu. Abonarea este gratuită și gesturile voastre de susținere, cum ar fi un like și un comentariu, sunt vitale pentru dezvoltarea acestui canal.
Vă doresc o zi plină de savoare și descoperiri culinare extraordinare!